Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, un lucru important de care vă rog, ca de obicei, să țineți cont, și anume faptul că este totuși o lectură generală și că voi sunteți cei care vă construiți propriul viitor. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem cu acest minunat oracol Yin și Yang și să vedem cu ce energii ne surprinde pentru dragii mei din Pești în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Să vedem. Da, se pare că ați avut parte de niște situații externe foarte interesant ce avem noi aici. Dragilor, ați avut parte de niște situații karmice sau cu un partener karmic sau poate cu niște prieteni familiari sau poate ceva legat de muncă. În general, a fost o situație care a creat anumite obligații între voi și alte persoane. Da? Situații care cumva parcă trebuiau să se întâmple. Ce este interesant aici? Avem o carte a timpului, care ne vorbește de anotimpul vara. Și ne spune în felul următor: vei avea un progres important, vei avea o reușită foarte importantă, vor apărea noi termeni în anumite situații în perioada verii. Asta ce înseamnă? De când începe anotimpul vara până când se termină. Ca și la o altă zodie unde mi-a căzut în o carte a timpului, trebuie să vă spun că cei care ne aflăm, Europa, America de Nord, Balcanii, ne aflăm pe partea emisferei nordice a planetei. La noi, anotimpul vara începe cu luna lui iunie și se termină la sfârșitul lui august. Dacă vă aflați în cealaltă emisferă, în emisfera sudică, atunci trebuie să luați în calcul când începe anotimpul vara la voi. Da? Pentru că cei care nu știți, noi, de exemplu, cei din emisfera nordică, când la noi este vară, în partea cealaltă deja începe iarna. Da? Așa că vă rog să adaptați în funcție de zona geografică unde voi vă aflați pe acest glob. Ce trebuie să vă spun și ceea ce este important, că va începe o activitate intensă în această perioadă, că într-adevăr veți obține anumite reușite, veți face progrese importante și veți avea o forță vitală extraordinar de mare. Da? Lucruri importante vor avea loc în acest anotimp. Următoarea perioadă pentru voi va fi plină de decizii. De decizii la care vă veți gândi foarte atent. Decizii poate între două persoane, între două drumuri, decizii la care vă veți gândi atât de intens în unele situații pe care le veți traversa, încât veți sta și vă veți gândi: ce fac? Stau sau plec? Stau să mai amân sau pur și simplu aleg un drum și merg pe el? Vor fi niște decizii foarte importante pe care le veți avea de luat în următoarea perioadă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și am ales tarotul pastoral de această dată și să vedem ce ne spune despre dragii mei din Pește în următoarea perioadă.
Ce vine pentru voi? Haideți să vedem. Foarte interesant. Un as de bâte, dragilor. Cred că dacă n-ați avut, cât de curând veți avea o realizare foarte importantă, mai ales la nivel profesional, al carierei, dar nu numai. Haideți că dezvoltăm imediat. Deci, situația voastră actuală este una în care ați făcut primul pas. Aveți încredere mai mare în voi, în intuiția voastră și sunteți într-un moment, îmi cer scuze, l-am lovit fără să îmi dau seama că eu și justific din mâini, am această problemă, dar eu mă imaginez că sunt în fața voastră și n-am cum să evit aceste mici gesticulații. Deci, situația voastră actuală este într-un moment cheie, cum spuneam, în care ați avut ori o idee bună, ori puneți foarte multă pasiune în ceea ce faceți, ori pur și simplu sunteți la începutul unui drum cu foarte mare potențial. Și când spun acest lucru mă refer și la carieră, da, la viața voastră profesională și la, poate legat ceva de partea materială, financiară, poate chiar și în ceea ce privește viața sentimentală, desigur. Nu știu, poate că ai o viziune nouă de cum să-ți desfășori activitatea la locul de muncă sau poate că ai ceva nou, pozitiv, foarte promițător din punctul ăsta de vedere al profesiei. Poate că a venit așa o creștere, ați încasat niște bănuți, nu știu, poate să fie de oriunde, din premii, din moșteniri, din cadouri, din, da, ceva bănuți au venit la voi sau poate pur și simplu ați recuperat sau ați asimilat un anumit bun de valoare, da? Adică chiar dacă nu sunt bani, apare un bun care să aibă o valoare bănească destul de măricică. Dacă vorbim de viața sentimentală, sunteți într-o etapă pozitivă în relația voastră, mai ales cei care sunteți deja într-o relație, într-o pereche. De ce? Pentru că există înțelegere, există pasiune și pentru cei care sunteți singuri, dacă voi iubiți pe cineva în secret, este foarte bun moment să și spuneți aceste sentimente pe care voi le nutriți. Da? Cumva trebuie să vă arătați sentimentele respective. E posibil să apară iubirea, pentru că este iminentă să apară în viața voastră și trebuie să zic că ca și introducere în această nouă iubire, este atracția fizică. O atracție fizică foarte intensă, o chimie foarte puternică. Mergem mai departe și haideți să vedem ce nu este în favoarea voastră. Dragilor, avem nebunul. Nebunul care de obicei este cartea începuturilor. De ce nu este în favoarea voastră? Pentru că nebunul de obicei reprezintă un pic asumarea unor riscuri inutile. Asta ce îmi spune? Ce este în defavoarea voastră, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, că e el profesional, material sau sentimental, nu începeți ceva nou prin asumarea unor riscuri inutile. Pentru că poate juca un rol defavorabil pentru voi. Da? Adică, cumva, dacă vorbim de dragoste, în mare parte pentru cei care sunteți singurei sau la începutul așa tatonării unei relații, trebuie să vă spun că atâta timp în care voi nu sunteți dispuși să faceți un compromis pe termen lung, atunci lucrul respectiv, relația respectivă cumva va fi în defavoarea voastră. Ori voi, ori persoana respectivă, mare atenție. Pentru că e posibil ca persoana respectivă totuși să nu fie dispusă să-și asume acest compromis de o relație pe lungă durată. E posibil să vrea ceva, o aventură, poate, și nimic mai mult. Așa că mare grijă la acest aspect. Paradoxal, aici avem în antiteză, ca să zic așa, avem o poziție pozitivă ce trebuie să fie în favoarea voastră, dar avem o carte cu energie mai negativă, avem turnul. Dragilor, ce este în favoarea voastră? În favoarea voastră, paradoxal, va fi
o situație neprevăzută, total neprevăzută, la care voi nu vă așteptați, care va veni în viața voastră și care la început, cel puțin atunci, proaspăt, când se întâmplă, voi o veți percepe negativ, dar ea de fapt, rezultatele respectivei situații vor fi foarte favorabile pentru voi pe termen lung. Știu că sună un pic aberant ce spun acum, dar vă mărturisesc că știu ce spun. Deci va veni o situație care vă va lua așa ca din oală, care vă va surprinde și care aparent poate o veți percepe foarte negativă, poate nu negativă, foarte negativă. Dar trebuie să vă spun că este ceva ce trebuie să se întâmple, pentru că dacă nu s-ar întâmpla această situație, voi e posibil să persistați într-o greșeală pe care oricum persistați de ceva vreme. Este acest arcan major, turnul, este arcanul major care reprezintă acel mod ciudat cu care universul, divinitatea, încearcă să ne dea cât un impuls, că nu suntem pe drumul cel bun, sau că cutare lucru nu este bun pentru noi, sau că o anumită situație nu are baza aia solidă și sănătoasă pe care noi o credem că are. Da? Așa că cam asta este situația, dar va fi favorabil pentru voi. Și lucrul ăsta o să-l vedeți. Doar că nu o să-l vedeți atunci când se întâmplă. Îl veți vedea după ceva timp. Acum, ce puteți voi controla? Dragilor, voi puteți controla cu acest 9 de cupe stabilitatea și progresul vostru. Voi puteți controla dacă vă puteți extinde propria afacere, dacă puteți obține nu știu ce avansare poate la locul de muncă. Voi puteți controla dacă veți obține un anumit post, un anumit job în urma unui interviu. Trebuie să vă spun că lucrurile astea vor fi foarte pozitive pentru voi. Pentru că cumva sunteți pregătiți. Da? 9 de cupe e o carte foarte pozitivă. Chiar puteți controla dacă se va îndepărta o problemă financiară. De ce? Pentru că poate veți recupera o anumită sumă de bani la care nici nu vă gândeați că o să mai vedeți înapoi. Sau poate că pur și simplu va apărea așa un câștig spontan, total neașteptat, care să vă ajute. Și va fi ceva, cum să spun eu, care va fi sub controlul vostru. Voi puteți controla anumite planuri pe care le puteți face în comun cu perechea voastră în ceea ce privește viața voastră sentimentală. Cum de asemenea, cei care sunteți singuri, puteți controla ideea de a socializa, de a vă distra, de a cunoaște persoane noi. Toată această putere și tot acest control stă la voi. Ce nu puteți voi controla, și aici e foarte interesant, avem un rege de bâte, ori o energie, un personaj care să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, este ca și descriere, ca să vă faceți o idee, este un personaj care e foarte ambițios, nu este frică de niciun fel de provocare și eu aș mai spune că poate fi vorba de vreun tată, frate, socru, șef, asociat, în general pe parte masculină, dar fiind o lectură generală puteți adapta și partea feminină, dar în principal îmi apare parte masculină, o persoană destul de impulsivă în anumite momente și cu o ușoară aroganță. Da? E o persoană pe care se pare că voi nu o puteți controla. Da, care cam face lucrurile așa cum consideră de cuvință. Dacă nu vorbim de o persoană și vorbim de o anumită situație, ce nu puteți voi controla, faptul că nu puteți vedea deocamdată, în acest moment, în această perioadă, nu puteți vedea în viitor, pe termen lung. Cumva tot ceea ce voi faceți trebuie să fie în perioade mici de timp. Da? Există anumite situații pe care trebuie să le luați așa pas cu pas,
pas cu pas. Chiar dacă unii dintre voi poate ați traversat o perioadă destul de grea, v-ați dat seama că totuși sunt temporare, nu sunt pe perioade lungi de timp, tocmai de aceea se pare că ce nu puteți voi controla este să vă faceți planuri pe termen foarte lung și foarte lung. Cum de asemenea, eu aș mai spune că există cineva care are sentimente de grijă, de protecție față de voi. Și e posibil pentru unii dintre voi să nu fiți foarte interesați de acest personaj, dar cumva nu-l puteți controla sau nu știu, putem vorbi poate de un părinte care de obicei este foarte grijuliu și de multe ori și eu mai fac prostia asta, îi sufoc practic și pe copiii mei. Nu am nicio legătură cu zodiile de foc, dar în general ca și părinte mă refer strict la acest aspect. Am momente că sunt atât de grijulie încât la un moment dat efectiv îmi spun: mami, ne sufoci, mai lasă-ne că suntem mari. Și da, asta e grija maternă, este fiecare cum este construit. E posibil într-adevăr și unii dintre voi să aveți asemenea familiari lângă voi sau oameni care să fie așa prea grijulii în ceea ce vă privește și lucrul ăsta să nu-l puteți voi controla. Bun, dragilor, haideți să vedem și ce mesaj are acest oracol al copilului interior din voi. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei, din Pești, și avem hrănire. Foarte interesant, care ne spune în felul următor: hrănirea relațiilor, cât și a voastră înșivă, cu dragoste și grijă, este vitală. Tocmai ce vorbeam. Dragilor, se pare că există pentru unii dintre voi, avem atât varianta de lumină cât și varianta de umbră. Varianta de lumină spune în felul următor, că e posibil ca voi să fiți cei care să fiți acolo cu grijă, cu protecție vis-a-vis de cineva drag vouă sau de unor persoane dragi vouă. Alții pot fi în partea de umbră și să neglijeze sau să fie ușor indiferenți sau detașați față de grija și preocuparea altora vis-a-vis de voi. Cert este că trebuie să existe, cum vă spun mereu, acel echilibru în toate. Și atunci apare acest mesaj: hrănește atât relațiile tale, indiferent care sunt ele, că sunt sentimentale, că sunt de familie, că sunt de amiciție, indiferent de relații, dar hrănește-te și pe tine. Ai grijă și protejează-te și tu. Iubește sau iubirea și grija sunt vitale. Atât iubirea și grija față de ceilalți, cum iubirea și grija față de tine însuți. Așa că nici nu prea mai e nimic de spus în plus. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă mulțumesc din suflet pentru tot suportul vostru prin intermediul like-urilor, mesajelor, distribuirilor și a faptului că v-ați abonat. Îi invit pe toți cei care nu au făcut-o, este gratuit și tare dragă mie să vă am alături la fiecare lectură pe care eu o public. Așa că vă aștept cu mare interes și data viitoare. Dar până atunci vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă, aveți grijă de voi și cred că cel mai important lucru să încercați să obțineți acea înțelepciune din lucrurile care vi se întâmplă, din tot ceea ce există în jurul vostru. Eu sper că această lectură să vă fie ajutat și până la următoarea lectură nu rămâne să vă spun decât să vă urez numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor.